Ne aflăm la Târgu Secuiesc, la Biserica Romano-Catolică Canta, cum zic localnicii și cum este denumit. Este o biserică din secolul XVIII și vom urmări împreună restaurarea vitraliilor acestei biserici. Ne aflăm la prima fază a acestei lucrări, ceea ce înseamnă deplasarea la fața locului, montatul schelelor în siguranță în jurul vitraliilor, după care vine o muncă mecanică prin care eliberăm din mortar și cu ce au fost ele introduse în orificii, în locașele lor, eliberarea vitraliilor, scoaterea lor din perimetru, fixarea lor pe un suport rigid de lemn pe care vor fi fixate pe schele și de acolo vor fi coborâte 3 câte 3 ochiuri de vitralii. Fiecare vitraliu se compunea din câte 6 ochiuri, cu bare de rigidizare ale lor, care trebuiau și ele desfăcute legătura lor de sârmă cu vitraliul și după aia scoase din perimetru, îndepărtate. Eliberarea vitraliilor de mortarul și de tot procesul prin care au fost ele fixate la fața locului. Acesta implică și anumite sacrificii de moment, pentru că chiar în ultima fază a acestei operațiuni am asistat la un ochi prin care acum 40 de ani a fost îndepărtat o parte a vitraliului și în mod foarte brutal a fost introdus un cilindru de metal prin care se evacua fumul de la o sobă artizanală montată în interiorul bisericii. Am asistat în ultima fază tocmai la eliberarea acestui panou al vitraliului, panoul de jos, cu toate că a fost introdus și a fost zidit cu beton. Am încercat să eliberăm și să salvăm din ea cât mai mult posibil. Toate vitraliile le-am demontat, le-am împachetat în siguranță și le-am introdus pe raster într-o mașină de transport, sticlă și vitralii. Așa vor fi ele duse la Cluj, în atelierul de specialitate, unde va începe faza de curățire, faza de desenare 1 pe 1 pe cartoane, pe care tot o vom urmări în continuare. În clipa de față am încercat să scoatem din perimetru acest vitraliu foarte avariat. În continuare va fi refăcut desenul ce a fost distrus. Avem noroc pentru că este un desen simetric al acestui ochi, este un desen simetric care se repetă din partea stângă în partea dreaptă care îi lipsește. Acesta îl vom reconstitui și tot cu sticle identice cu cele originale sau cel mult foarte, foarte asemănătoare și prelucrate prin tehnici asemănătoare, prin pictare, vom înlocui, le vom picta și le vom pune la loc. Aceste vitralii au fost comandate și confecționate, donate de către familii înstărite din Târgu Secuiesc. Fiecare vitraliu este donat de o altă familie specifică. În proiectul tehnic de restaurare am specificat fiecare familie. Această lucrare a fost precedat de un proiect și un studiu de restaurare care a conținut 110 pagini și unde a fost descrisă în detaliu fiecare procedură care va urma la fiecare ochi de vitraliu, fiecare panou vitrat al vitraliilor respective. Ele au fost făcute la începutul secolului 20, între 1902 și 1907. Au fost montate la fața locului. Ele n-au fost de atunci, n-au fost îndepărtate, n-au fost scoase. A suferit anumite daune pentru că partea de sticlă protectoare care se află în exterior a fost montată ulterior. Inițial ele erau în contact direct cu mediul exterior, cu mediul umed și rafale de vânt, cu șocuri fizice pe care le-a suferit. Toate acestea și-au lăsat urmele, pentru că o să vedeți în anumite părți a ieșit din șina de plumb, s-au delăsat sticlele, legăturile vitralilor cu barele de rigidizare, acelea mici cu sârmă au fost prinse de aceste bare, acelea s-au uzat și s-au rupt. Din cauza asta vitralele s-au delăsat, au făcut un fel de burtă, cum am zice. Acolo sticla a ieșit din șina de plumb și tot așa am intervenit, hai să zicem, în momentul oportun. Colectivul nostru e destul de tânăr. Acum la montaj aici n-am fost chiar așa de tineri, dar în atelier avem și colegi mai tineri și artiști cu care pictăm și lucrăm împreună. Eu practic am învățat atât la facultate cât și în familie, de la tatăl meu, cine a fost tot artist, dar tot s-a ocupat de vitralii. Și eu încerc la rândul meu ca să transmit colegilor mei, pentru că aș dori ca această
meserie destul de complexă și cu multe chichițe, mai ales partea de pictat, dar și partea mecanică de confecționare și de montare și tot, ca să se transmită.